Am testat o groază de aspiratoare smart în ultimul an, dar cele de la Mova chiar au reușit să-mi atragă atenția, nu doar prin specificații spectaculoase, că sunt, ci și prin produse foarte bine construite și idei inovatoare. La IFA Berlin, anul trecut în toamnă, am văzut inclusiv un sistem Mova care transporta robotul de aspirare foarte rapid, sus și jos pe scări. Recunosc că am fost impresionată și chiar am vrut să testez mai multe produse de la ei, pentru că e clar că fac ceva bine. Mova V70 Ultra Complete este unul dintre cei mai smart roboți de aspirare și spălare din zona premium. Hai să afli de ce, dar mai întâi nu uita de like și subscribe. În primul rând, arată premium, așa design mai rar. Și robotul arată super bine, dar și stația lui de încărcare și curățare. Clar nu o să vrei să-l ascunzi undeva în spatele mobilei, ba chiar o să vrei să te lauzi mereu cu el, pentru că este ceva ce se vede că este premium. Mova V70 Ultra Complete nu urcă singur scările, însă vine cu niște tehnologii foarte interesante, precum aspirare de 42.000 de pascali, un mop extensibil de până la 16 cm iese în afară, stație fără sac, o groază de accesorii care vine în pachet, două recipiente pentru detergent, da, sunt două separate, vă povestesc despre ele, și spălarea mopurilor cu temperaturi de până la 100 de grade Celsius. Da, specificațiile sunt importante și prima cifră care îți atrage atenția este puterea de aspirare de până la 42.000 de pascali, una dintre cele mai mari întâlnite în această categorie. Dar contează și peria, fluxul de aer și modul în care robotul se deplasează, nu doar puterea de aspirare. Mova V70 Ultra Complete folosește sistemul Turbo Wave Duo Brush, cu două perii principale concepute să colecteze praful, frimiturile și firele de păr fără să se blocheze constant. Este o funcție importantă, mai ales în locuințele cu animale de companie sau cu persoane cu păr lung. Adică exact acolo unde peria robotului de aspirare ajunge uneori să aibă nevoie de propria ei tunsoare. Ei bine, această perie nu o să aibă nevoie. Important este că robotul își poate ajusta automat puterea în funcție de suprafață și o poate crește atunci când ajunge pe covor, unde este important să aspire mai bine. Și poate extinde peria laterală, cum fac și alte modele, până la 12 cm în afara corpului. Și ce e foarte interesant, că poate extinde unul din mopurile rotative cu până la 16 cm în afara corpului său. Asta vezi mai rar. Și astfel poate curăța mai bine de-a lungul plintelor, în jurul picioarelor de mobilier, sub dulapurile suspendate, în spațiile înguste în care corpul robotului de obicei nu prea poate intra. Mi se pare una dintre cele mai utile funcții, pentru că rezolvă o problemă clasică a roboților aceștia rotunzi. Faptul că murdăria rămâne exact lângă margini sau în colțurile foarte greu accesibile pentru ei. Dar există niște setări extreme care se fac din aplicație, nu sunt default, ca să curețe atât de bine. Mopurile se rotesc cu până la 300 de rotații pe minut și exercită o presiune destul de puternică asupra podelei, astfel încât nu doar se plimbă cu o lavetă umedă prin casă, ci chiar freacă efectiv suprafața. Stația folosește sistemul Duo Solution, adică include două compartimente separate pentru soluțiile de curățare. Iar în cutie primești soluția generală pentru podele și una specială pentru eliminarea mirosurilor produse de animalele de companie, dacă fac ceva mizerie să nu mai miroasă apoi. Mova V70 Ultra Complete dozează automat detergentul fără să fie nevoie să-l măsori tu sau să-l torni tu manual în roboțel la fiecare curățare. Se descurcă singur. Este un detaliu foarte practic, mai ales dacă ai mai multe tipuri de murdărie sau dacă vrei ca robotul să folosească soluții diferite în funcție de programul ales, că poți seta tu niște chestii în aplicație. Dar recomand numai detergenți compatibili cu sistemul. Produsele obișnuite pot face prea multă spumă și pot afecta pompele și conductele stației și pot strica ceva. Robotul este inteligent și se curăță bine, dar nu trebuie provocat cu experimente chimice. Partea bună e că primești suficient detergent în cutie. După curățare, robotul revine la stație unde se golește de mizerie, iar mopurile sunt spălate automat. Sistemul poate încălzi apa de spălare până la 100 de grade Celsius, super mult, ceea ce ajută foarte mult la desprinderea murdăriei de pe mopuri și la igienizarea plăcilor de spălare, deși ai destule extra. Apoi ele sunt uscate la aproximativ 70 de grade Celsius. Asta este foarte important, pentru că mopurile, dacă sunt lăsate umede pentru mai multe ore, pot căpăta mirosuri neplăcute, iar uscarea asta automată reduce riscul apariției mirosurilor și curăță și mai bine apoi, pentru că
laveta o să fie mai curată. Stația își curăță și propria zonă de spălare cu jeturi de apă care împing rezidurile murdăria strânsă spre evacuare și curăță tot. Desigur, va mai trebui igienizată manual din când în când, dar mult mai rar față de alte modele. Dar un avantaj super mișto pentru Mova V70 Ultra Complete este sistemul EcoCyclone, care elimină complet sacii de praf de unică folosință. Da, această stație nu are un sac de praf. După curățare, stația golește automat robotul, el aici are un recipient ca mai toate, iar murdăria este colectată într-un alt recipient rigid și complet lavabil, ca cel din roboțel. Și astfel poți utiliza 10 zile aspiratorul fără să golești tu manual. Desigur, aici contează și dimensiunea casei, cât de des aspiri și dacă există animale de companie în casă. Dar avantajul este foarte clar. Nu mai trebuie să cumperi saci compatibili, adică reduci și costurile de întreținere. Când recipientul se umple, îl golești, îl speli și îl pui la loc. Un alt lucru care m-a surprins foarte plăcut este numărul mare de accesorii incluse. Sunt toate cele de aici. Denumirea Ultra Complete chiar pare foarte bine aleasă aici, pentru că Mova nu-ți oferă doar robotul și stația și, nu știu, poate un accesoriu 2, ci îți oferă suficiente consumabile pentru o rezervă destul de mare. În pachet am găsit încă 6 lavete pentru mop, 6, 2 filtre de rezervă pentru recipientul robotului și un set suplimentar de peri. Iar soluția de curățare este de 1 litru, ceea ce este foarte generos față de ce găsești la alte modele. Este un avantaj important pentru că sunt exact acele piese care se uzează în timp și pe care ajungi să le înlocuiești, hai să nu zicem des, dar le înlocuiești. În cazul lui Mova V70 Ultra Complete, nu trebuie să începi imediat să cauți lavete de mop, filtre sau perii compatibile și nici să faci o comandă separată la scurt timp după ce ai cumpărat robotul. Deja ai în cutie un mic stoc de întreținere care o să te ajute să folosești robotul, zic eu, cel puțin un an, fără costuri suplimentare. Sistemul Step Master 2.0 îi permite robotului să-și ridice corpul și pentru a trece peste anumite praguri, peste șine ale ușilor glisante sau peste diferențe de nivel ceva mai dificile. Mova V70 Ultra Complete folosește un senzor de TOF LiDAR retractabil, care se ridică atunci când robotul are nevoie de o vizibilitate mai bună pentru, nu știu, mapare sau pentru navigație și coboară automat când trebuie să intre peste mobilier mai jos. Astfel, robotul păstrează precizia specifică navigației LiDAR, dar este suficient de jos pentru a ajunge pe sub paturi, pe sub canapele, pe sub dulapuri joase, iar cu senzorul DTOF retras, înălțimea lui ajunge la aproximativ 8,9 cm. Dar și această retragere, dacă vreți să aibă loc, trebuie să fie setată din aplicație. Mi se pare o soluție inteligentă pentru că multe modele cu acest turn LiDAR se opresc exact la marginea mobilierului. În schimb, acest roboțel își bagă capul la cutie și continuă curățenia peste tot, chiar și în locurile unde tu nu prea ai cum să ajungi. Pentru navigație, Mova V70 Ultra Complete combină senzorii 3D, camera, iluminarea LED, că poate face și lumină, și inteligența artificială. Poate identifica sute de tipuri de obstacole, precum încălțăminte, cabluri, jucării, animale de companie sau obiecte uitate pe podea. Desigur, niciun robot nu este infailibil, așa că tot aș face puțin curat să ridic de pe jos măcar firele foarte subțiri. Dar, în general, sistemul ar trebui să reducă foarte mult situațiile în care robotul se blochează sau încearcă să mănânce șnurul de la Adidas. Se mai întâmplă, dar mult mai rar. Robotul detectează automat covoarele și poate crește puterea de aspirare atunci când întâlnește un covor, poate ridica mopurile sau poate evita complet covorul sau chiar poate reveni la stație și să-și lase mopurile înainte să aspire covorul. Da, își poate lăsa mopurile în stație, foarte puține aspiratoare robot fac asta și este foarte util, mai ales pentru covoarele mai groase, deoarece elimină complet riscul ca mopurile umede să atingă fibrele și să lase vreun miros. Dar toate aceste setări, adică ce alege el să facă, poate să fie personalizat separat pentru fiecare cameră sau pentru fiecare covor în parte din aplicația Mova Home. Și apropo de aplicația Mova Home, din aplicație poți modifica harta, poți împărți camerele, poți crea zone interzise și poți configura programe diferite în funcție de zonă.
De exemplu, poți seta ca aspiratorul să aspire zilnic bucătăria și să folosească mai multă apă pe gresie, apoi să curețe dormitorul într-un mod mai silențios, la orice oră vrei tu. Poți controla inclusiv puterea de aspirare, poți controla frecvența spălării mopurilor, cât de aproape să treacă de obstacole, ajută mai mult la scaune, și ordinea în care sunt curățate camerele și multe alte lucruri. Aplicația este foarte complexă, dar ușor de folosit. Bateria de 6400 mAh asigură sesiuni lungi de curățare. Sistemul Smart Protect optimizează procesul de încărcare prin monitorizarea temperaturii și a curentului. Iar funcția Resume Cleaning permite robotului să-și reia activitatea din ultimul punct în care se afla când curăța, înainte să aibă nevoie de încărcare, dacă rămâne fără baterie în timp ce curăța. Are și o încărcare super rapidă, cu 30% mai rapidă față de generația anterioară. O scurtă recapitulare cu ce mi se pare cel mai tare la el. Faptul că are o putere de aspirare de 42.000 de pascali contează enorm, dar adevăratele sale puncte forte sunt funcțiile care îl diferențiază clar față de alți concurenți. Adică mopul extensibil de până la 16 cm, adică este cu 16 cm din afara corpului, 2 recipiente pentru detergent, spălare a mopurilor cu temperaturi de până la 100 de grade Celsius, o groază de accesorii incluse, recipient de praf pentru stație fără sac, și senzorul LiDAR retractabil, plus perile concepute să reducă încurcarea firelor de păr, sistemul acela dual. Sunt funcții care nu doar că sună bine, ci pot reduce concret timpul petrecut făcând curățenie, dar și timpul pentru deblocat roboțelul sau pentru întreținerea lui. Dar trebuie să luați în calcul și faptul că este un model premium, deci nu este foarte ieftin și nici nu este foarte compact. În plus, chiar dacă robotul automatizează aproape tot, în continuare va trebui tu să golești apa murdară de aici, să completezi cu apă curată și să-l cureți din când în când, mai ales să cureți filtrele și recipientele. Automatizarea de care tot vorbesc nu înseamnă că robotul și-a deschis singur firmă de curățenie și se întreține și pe el, dar e destul de aproape. În concluzie, Mova V70 Ultra Complete este unul dintre cei mai smart roboți de aspirare și de spălare din zona aceasta premium. Mi se pare foarte potrivit, în special pentru locuințele mari, pentru casele cu animale de companie, pentru familiile cu 2-3 copii sau pentru persoanele care vor să automatizeze cât mai bine curățenia când au timp de așa ceva. Tu ce părere ai? L-ai cumpăra? Și înainte să-mi răspunzi, nu uita de like și subscribe.